Așa, un loc bun e aproape de fereastră. Poftim? V-ați uitat la un moment dat pe fereastră. Da. Da, și cred că ăla era un loc bun pentru lumină. Ceva de genul ăsta, undeva aici. O să facem un mic test. Dar n-aș vrea să stau așa în continuu aici. Mai plimbăm. Atunci trag din mână. Dar din mână o să iasă destul de tremurat. Păi putem face pe părți. Poftim? Zic că putem face pe părți. Pe părți? Da, în sensul că stăm un pic aici, după aia schimbăm locul. Nu. Așa o să fiu nevoie să trag din mână. Și e greu să țin focusul. O să iasă un pic bățâit așa. Ce să mă mișc? Adică Cum? în capul meu vreau să mă mișc. Aha. Ok, păi mă adaptez eu, nu contează. Adică când era aici asta, mă gândeam, o să mă duc împrejur. Am înțeles. Adică vreau să oscilez așa, să nu... Da, ok. Să mă apropii, să mă îndepărtez, să mă întorc, să mă... Nu vreau să stau locului. Am înțeles. Adică în raport cu dumneavoastră nu vreau să stau. Nu cu mine. Perfect. Vreau să... refuz cumva Va fi mie dificil să le fac. chestia asta așa de... Nu știu dacă ați văzut filmele alea lui Ștefan Constantinescu cu oameni care au stat până închisoare, care au suferit, care nu știu ce, erau la mnac. Da, am văzut ceva. Toți stăteau ca niște statui și, mă rog, adică îmi dau seama de ce nu știu, dacă puteți veniți în centru ca să pot să mă... Așa, dacă vă fixați acolo, eu ce să fac, pe unde să mă duc? E adevărat. Bun, trec eu pe centru. Deci, porniți întrebările sau... Asta va fi foarte dificil pentru că am o cameră în mână. Practic, ce m-a interesat să știu este cum își desfășura un artist viața în perioada comunistă. Bănuiesc că existau niște probleme, existau niște, știu eu, dificultăți, nu dau seama, de exprimare, poate. Dificultăți de exprimare? Erau, să zicem, dificultăți de mai multe feluri. Odată că nu puteai să expui orice, ci se refuza. La salon, într-o galerie a Uniunii, galerii particulare nu existau. Și atunci, nu numai asta, dar era o problemă și cu informația. Adică de unde să iei informații? Adică ca să fii în lumea artiștilor, trebuie să vezi ce fac, să fii în mod normal cei care sunt la Paris, merg la vernisaje, merg la centru Bobuș și văd ce se întâmplă. Noi nu puteam vedea nici cei la Viena, nici cei la Budapesta măcar. Și deci, pe de o parte, trebuia să cauți în reviste, ca să ai acces la niște cataloge ale expozițiilor care, măcar cu o săptămână după aia sau cu o lună, hai cu un an, nu? Și
asta ca dificultate de exprimare. Nu? Ajungi să vorbești un limbaj care îl vezi pe la prieteni, pe ce se întâmplă în saloane, deci numai în România, în provincie, eventual dacă ești un artist născut în provincie, nu? Zona de informație e foarte mică. Dar totuși cum exista un minim acces la informație? Adică existau niște reviste ce intrau în țară clandestin sau... Nu dați seama. O perioadă destul de bună de timp, în jurul anului 1970, Uniunea Artiștilor a avut abonamente la Art and Artists, Art Forum, a avut un abonament la o revistă poloneză foarte de grafică, mi se pare Proiect, se chema așa, nu mai știu exact cum, care era foarte modernă, foarte contemporană. Și veneau și catalogele expozițiilor mari. Pe urmă la Muzeul Național de Artă, nu știu exact cum, soseau catalogele marilor expoziții. Asta a fost un lucru foarte bun. Acum, de plimbat, de ieșit peste hotare, era foarte, foarte greu. Numai cine avea relații la pașapoarte sau știu relații cu relații la pașapoarte sau... Mă rog, în felul ăsta putea ieși să meargă, dar tot așa, azi merge și săptămânal. Cine are bani și poate să meargă săptămânal în străinătate acum, atunci deloc. O dată pe an, hai, se mai întâmpla. Iar alții niciodată. Dar niciodată. Și sau prin Uniune, așa, se mai plimba în colectiv la Moscova, să făceam și excursii frumoase, pentru că era zona orientală a Uniunii Sovietice, unde totul era exotic, nu era chiar Rusia. Și RDG, Polonia, Ceoslovacia, din ce în ce mai greu. Adică asta ușor era în Rusia, în Bulgaria, în Ungaria. Existau colaborări cu artiști străini? Poftim? Existau colaborări cu artiști străini? Numai cu cei, adică prin Uniune, numai cu cei din țările socialiste. Și câte puțin cu cei din Iugoslavia. Exista o tabără de pictură sau în Macedonia, la Skopje. Poate că mai erau și altele, dar astea erau așa cu Norvegia, cu Suedia, dar astea erau exploatate exclusiv de cei care conduceau Uniunea. Un membru obișnuit sau nu mai vorbesc de cei care nu erau în Uniune, că aia nu prindeau nimica. Dar asta, numai cei de la Pangrati și care erau și în conducerea Uniunii, adică care aveau atelier la Pangrati, și
cei care conduceau efectiv Uniunea, aia să se vede în curriculum vitae. A expus la Helsinki, la Copenhaga, la Stockholm, în timp ce restul trebuiau să le mulțumească să intre la salon aici și să obțină, o galerie mai frumoasă în București. Sălile de expoziție erau limitate, probabil. Sălile de expoziție erau limitate, nu erau cele ce aparțin la Uniune. Nu vă înțeleg. Locul în care se putea expune. Erau cele ale Uniunii, atâta tot. Da. Eu am mai prospectat la un moment dat o casă de cultură germană, Friedrich Schiller, de lângă ambasada americană. Asta pentru că era mai liberă. Ținea de cooperația, ceva foarte greu de înțeles astăzi, de ce țin casele de cultură de centrocop, de îndrumarea artiștilor amatori, de lucruri din astea. Și acolo era doamna Alexandra Titu, responsabilă cu supravegherea lor. Și dânsa venea extrem de rar și chiar cei de la Casa de Cultură mi-au spus că nu vine, n-au probleme cu ea. În plus erau câțiva colegi acolo care se ocupau de expoziții, de aranjarea lor și era sculptorul Ingo Glass, de exemplu, care pe urmă a emigrat. În fine, și alții, dar acolo am organizat niște expoziții de fotografii, artiști care folosesc fotografia. Și mai ales pentru că la Uniune mi se spusese că fotografie noi nu avem secție de fotografie, noi nu expunem fotografie, deci nu putem să vă oferim nicio sală. Practic, fotografia nu era văzută ca o artă? Era o artă, dar pe care o făceau alții. Era Asociația Fotografilor, dar care aveau un stil de a face fotografii care nu aveam nimic comun. Da. Fotografia, erau câțiva artiști care erau și ei membri ai acestei asociații, dar ceea ce doream eu și ceea ce s-au prins mulți colegi, și mai ales tineri, mai ales absolvenți de la secția de grafică, o fotografie care nu era nici perfectă, nici glanț. Bun, și ca să mă simt liber. Și nici lor, nici celor care expuneau, nu le-am impus nicio cenzură, nicio jurizare, n-am făcut. Tot ce s-a dat a fost expus. Practic, singura dată când ați expus fotografie în perioada comunistă a fost în cadrul acelei galerii? Am mai strecurat fotografie
cred că eu am fost primul. Din 74, cam așa. Din 74 am început în expozițiile personale sau în niște expoziții de cenaclu, să pun și fotografii. Între picturi, sculpturi, am pus și fotografii. Și atunci, cei de la Uniune au început să mormăie și dar deja știau și ei din ce se petrece în lumea largă, că oamenii mai folosesc și fotografie, și film, și... Da, eu am constatat că în perioada comunistă filmul ca suport artistic e folosit foarte, foarte rar. Probabil că nu existau echipamente sau existau dificultăți tehnice sau... Adică sunt foarte puține filme din categoria celor de experimentare, din categoria experimentelor artistice. Dumneavoastră ați făcut, cred că, o mare parte dintre ele. Erau 4-5 oameni care făceau film. Da, există o explicație pentru faptul că nu se folosea mediul ăsta? Explicația e pur tehnică? Pe de o parte, era întârzierea, pur și simplu, adică până să ajungă oamenii să zică, uite, fac și ăia, hai să fac și eu. Adică genul ăsta de a imita, de a face, cum să zic, ca maimuța, că să ia după alții. Pe de altă parte era un lucru care, vedeți și dumneavoastră, aveți un aparat, e greu, aveți un asistent, vă duce lucrurile, vă mai aranjează lumina, vă face. În situația asta, un artist își zice, băi, eu nu sunt obișnuit să lucrez în echipă, nu. Asta o fac specialiștii, adică își închipuiau că pentru film trebuie să fii specialist. Din partea mea, așa, eu am văzut că merge să fac oricum. Eu n-am ținut seama de chestia asta. Și atunci, acești oameni care emitau această pretenție, un film înseamnă să fie făcut la standardele cinematografului Patria. În situația asta nimeni nu s-a apucat. Pentru că, zicea, nu pot. Nu. De unde? Cine să-mi developeze? Cine să-l monteze? Mi se părea ceva care depășește cu totul posibilitățile lor. Și abandonau. Zice, aș face, dar pe urmă, când au văzut că așa mai merg lucrurile, Geta Brătescu a zis, hai să încercăm să facem împreună. Eu fac scenariu, tu ai o cameră, filmezi. Și am făcut filme așa. Istvan Canciura de la Cluj, tot așa avea, inventase o plasă de cupru fină, cu ochiuri fine, prin care dacă trecea lumina, se desfăcea. Deci apărea procesul ăsta de refracție a luminii. Și se desfăcea în culori primare și cu niște mișcări. Iar eu aveam aparatul, el făcea mișcările
și punea muzică și în felul ăsta a făcut film. Știu că a mai făcut Olos în partea de nord a țării, în Maramureș, la Cluj, nu mai știu exact unde. Și destul de mult a lucrat Vanda Mihuleac. Vanda Mihuleac lucra însă așa într-adevăr, cu filme de foarte bună calitate, cu ajutoare, cu oameni plătiți, cu actori, în fine, dar absolut film experimental și film happening. Da. Adică nu filmat de nu știu câte ori ca să tai. Și ce era filmat din prima. Adică filmat. Ceea ce își pusese în gând, adusese niște prieteni, și i-a filmat, în fine. Aveți... Pe urmă, ceva mai târziu, Decebal Scriba a organizat la el acasă, prin anii 80. A organizat cu un grup de prieteni. Trebuie întrebați cu Teodor Graur, parcă cu nu știu mai cine, Generația 80. Și au făcut mici filmulețe pe care nu le-am văzut, nu le știu. Au fost prezentate după Revoluție în revista Arta. Așa am aflat de ei. Aveți dialog cu Nicolae Ceaușescu, se numește? Este deja celebru, toată lumea știe. Este 78, nu? Da. 78. Da, am jucat rolul lui Ceaușescu. Și ca să fim împreună, am băgat pelicula de mai multe ori în aparat. E filmată partea stângă inițial și după aia partea dreaptă, sau invers? Nu, am filmat pe o pânză neagră și el stătea în dreapta, eu stăteam în stânga și mă rog, a ieșit foarte bine. Vorba bine. Un aparat quartz sovietic, strict pentru amatori, ceva. Dar partea de text a fost o dificultate să introduceți acea parte de text, pentru că pe imagine... Partea de text? Da, curge un text pe imagine. Da. Eu am încercat să fac în felul următor. Am introdus foaia de indigo în mașina de scris, pentru că am observat că dacă litele lovesc foaia de indigo, o străpung și lasă exact forma literei. Și atunci am rulat în fața aparatului foaia de indigo, mai multe foi de indigo scrise în felul ăsta și cu lumină din spatele ei. Și deci asta a fost a treia trecere a peliculei prin cameră și a ieșit așa, însă de citit nu s-a putut citi, decât rare ori să mai prinde așa câte o literă. Pentru că
Mă rog, aparatul, nici aparatul de proiecție, nici cel luat, filmul nu aveau calități de felul ăsta. Filmul a rămas așa. Sunt curios cum se dezvoltau filmele astea. Adică bănuiesc că nu existau centre de dezvoltat și bănuiesc că nici acasă nu se putea dezvolta. Prima dată, prin 74, când am făcut primul film, l-am dus la dezvoltat. Exista un centru pe Bulevardul Muncii, lângă stadionul 23 august, parcă, nu? Stadionul național, mă rog, cum s-o fi chemând el acum. Pentru că probabil erau chestiile legate, sportul cu filmul. Adică filmul de amator era pentru sportivi. Ei îl foloseau. Și eu am cumpărat de la un sportiv o cameră cu zoom. Sigur, și asta era o piedică în calea cine să apuce să bage filmul în tank. Era foarte greu să pui un film atât de subțire, de 8 mm, cu nenumărate spire. Era foarte greu. Pe întuneric, să-l pui, și până să-l treci până 3, 4, 5 băi, dacă era colorat în 5 băi, dacă era alb-negru, vreo 3 băi, fine. Dar pentru că mi-am dat seama că un film ca ăsta cu Ceaușescu nu putea fi dat la dezvoltat în oraș. Era imposibil. Deci m-am apucat și am făcut eu singur dezvoltările astea. Nu e mare, în ultima instanță nu e mare lucru, da? Asta e, la început pare ceva foarte, foarte greu. Vreți să răspundeți la telefon? Da. Filmul Dialog cu Nicolae Ceaușescu practic nu a fost difuzat în timpul regimului, a fost difuzat la după sau a fost difuzat la Nici nu poate fi vorba de difuzare. Așa l-am arătat în casă unui prieten, la 2 prieteni, la 3 prieteni maxim. Nu poate fi vorba de difuzare. Și pe urmă, nici cu celelalte, la Casa Schiller am încercat prima dată, deci cam în 76 am început acolo și am pus 2 filme, cred. Dar nu mai țin minte ce. În orice caz, nu cu lucruri discutabile. Niște lucruri care ar fi mers de la sine. Și o plimbare, nu mai știu ce. Și pe urmă am mai fost prin 82-83, când cei cu care a fost, cred, ultima expoziție de fotografii. Și am făcut-o împreună cu 2 colegi,
cu Decebal Scriba și cu Radu Procopovici. Radu Procopovici era absolvent de istorie arte și era angajat la serviciul de expoziție al Uniunii. Și el a insistat să fie într-o galerie a Uniunii și am făcut la Căminul Artei. S-a deschis expoziția, grație poziției lui acolo la serviciul de expoziție și pe urmă, peste o săptămână am vrut adică el, Radu Procopov, și a venit cu ideea să facem o seară de filme cu Vanda Mihulea, cu cei de la Timișoara, Flondor și Tulcan și nu mai știu încă cu cine. S-a dat o listă de titluri la responsabil cu expozițiile interne, adică ca să cenzureze. Și era profesorul Frunzeti în postura asta. Și săracul s-a luat doar după titluri. Titlurile nu spuneau nimica. Și în ședința de filme, au fost niște lucruri care, cred, ale mele, care au făcut ca imediat cineva a dat telefon la minister să spună că lucruri de groază se întâmplă în sala Uniunii. Și a doua zi, dimineața, m-a trezit telefonul, mă căutau să mă întrebe ce am făcut acolo. Și era o problemă că peste câteva zile se deschidea conferința a nu știu câtă a partidului. Și în situația asta, dacă ar fi izbucnit un scandal atunci, mi se spunea așa că pui în pericol existența Uniunii Artiștilor. Adică partidul ar fi zis să termine cu artiștii ăștia care fac prostii. În fine, și probabil s-a considerat că ce să facem noi scandal, ținem totul ascuns și gata, s-a dus. Trecem și n-a ieșit nimic, nu a fost nimeni pedepsit. Numai că, bine, eu nu puteam să mai expun, nu numai după asta, și după alte evenimente și expoziții, n-am mai putut să expun. Mi s-a spus să nu mai insist, că nu mi se expune nimica. Și, mă rog, deci asta a fost ca difuzare, într-adevăr, difuzare cu public, a fost sala de la Căminul Artei plină. Dar atât nu se poate vorbi. Iar cred că cei de care au făcut în casa Scriba știau foarte bine asta, că nu se poate. Și, într-adevăr, vremurile erau din ce în ce mai proaste. Introduseseră chestia asta ca să fie membru al Uniunii Artiștilor, trebuia să fie membru de partid, trebuia să fie cu activitate politică, ideologică, deci restrângea dreptul oricărui artist, să zic, cu activitate, să
să aibă acces la culori, la materiale de pictură sau de sculptură, la fie, și alte lucruri care le furniza calitatea asta de membru al Uniunii. Acum, cred că mult mai puțin, au scăzut foarte mult din cauza că combinatul fondului e păducă. Nu știu dacă mai produce ceva acolo. Înțeleg că spațiile de desfășurare a activităților și materialele de lucru erau furnizate de Uniune, în mod normal, nu? Da, totul era în jurul Uniunii. Totul era ca cum se strânge lina pe fus. Așa era. Și, într-un fel, a rămas și astăzi, dacă vrei să trimiți o lucrare în străinătate prin FedEx, de exemplu, sau prin alt curier, te întreabă, sau prin DHL, întreabă, sunteți artist, sunteți membru al Uniunii, aveți o autorizație? Așa era și atunci. Totul, dacă un timp să fii membru al Uniunii, ținea și ca un fel că ești în câmpul muncii. Pe urmă, prin anii 80, asta n-a mai fost de ajuns. Trebuia toată lumea să aibă un serviciu la stat. Nu existau servicii particulare. Deci, oricum, dacă cineva din străinătate ar fi vrut să cumpere lucrări sau să ia lucrări sau să ducă lucrări, totul numai prin Uniune, asta era singura legătură oficială care mergea. Și destul de greu, dar mergea. Altfel, imposibil. Deci, te împingea, erai obligat să tragi la Uniune. Tragi căruța la Uniune. Aveți o lucrare care se numește chiar Revoluția Culturală. E vorba de un colaj de fotografii. E o lucrare neexpusă, din câte am înțeles. Poftim? Revoluția Culturală. Da. Este o lucrare neexpusă, din câte am înțeles. Și puțin așa am primit o informație. Nu a fost expusă decât acum vreo un an, doi. Are legătură cu acel apel al autorităților la un fel de control artistic din anii 70, imediat după vizita lui Ceaușescu în China, atunci s-au întâmplat niște fenomene. Ceaușescu a învățat ceva acolo și a pus să aplice cumva în România. Da. Atunci, prin 71, a fost o consfătuire la Mangalia, sau cam așa, cu artiștii, adică cu conducătorii Uniunilor de Creație. Și în principal, ar trebui de fapt un profesor de istorie să spună ce s-a spus acolo și ce urmări a avut. În
principal era așa, un anunț că lucrurile se vor înăspri. Și că activitatea ideologică va fi din nou ridicată la un nivel așa ca pe vremuri, ca prin anii 50. Ce se întâmplă? Prin anii 60 și începutul anilor 70, partidul a relaxat lucrurile, a atras pe intelectuali să intre în partid, a lăsat, asta era probabil și o chestie care venea de la Moscova, o libertate, cum spun, gândită întâi la Moscova, să-i lasă pe artiști totuși să facă ce vor ei. Numai, fine, să nu facă vreo lucrare împotriva regimului socialist. Poate să fie abstractă. Asta era, să zicem, în anii 50 se ducea lupta împotriva, adică critica de artă, cenzura, căutau ca nu cumva să intre în cultura socialistă abstracționismul, curentele și stilurile astea formaliste, adică care pun accent pe formă, expresionism, cubism și suprarealism. Totuși e așa un realism nici foarte fotografic, nici să nu se înțeleagă ce e. Un realism socialist. Deci, în anii 60, toți artiștii au fost treptat, lăsați să facă ce vor ei. A apărut un fel de folclorism, în primul rând. O inspirație din arta populară. Pe urmă, abstracți, expresioniști și suprarealism a fost aproape toate mișcările din apus au avut reprezentanți mai târziu și în țările socialiste. Dar și lumea se simțea destul de bine, era așa larg, se simțea în larg. Și a venit momentul ăsta care doar anunța că în viitor se va strânge șurubul, cum se zicea pe atunci. În fine, asta a fost numită Revoluția Culturală. În realitate, până prin anii 1980, așa, singura modificare a fost că partidul a încurajat foarte mult arta amatoare. Și în anii ăștia a apărut cultul lui Ceaușescu, cultul personalității, cum se chema, și amatorii erau mult mai docili. Ei ar fi făcut orice numai să le bată din palme, că au reușit. Ei făceau cadouri peste cadouri lui Ceaușescu
Și, în fine, toate artele au avut succes atunci. S-a înființat și Festivalul Cântarea României. Cam atât a fost cu restricția asta ideologică. Sigur, așa s-a mai bătut și a bătut, cum se zice, moneda, așa, și cu informările politice, cu pregătirea generală a tuturor angajaților, să participe la informarea politică. Asta era un fel de cursuri săptămânale, cam de 2 ori pe săptămână sau o dată pe săptămână, în care venea cineva și pregătea subiectele și, în general, erau dezvoltate cuvântările de la plenară, cuvântările de la congresele partidelor, erau dezvoltate și fiecare pe rând primea sarcină să pregătească și el un subiect cu oameni de cultură, cu domeniul cultural. Și toată lumea se plictisea, de fapt, în felul ăsta. Eu am luat-o și puțin mai în serios și cam așa mi-am făcut dialogul ăsta cu Ceaușescu și alte lucruri, luând în serios și încercând să-mi pun punctul meu de vedere. A fost cumva o luptă împotriva regimului? A avut genul ăsta de caracter? Acum, dacă cineva ar fi reclamat filmul, sigur că m-ar fi trecut drept luptă împotriva regimului, dar nu era o luptă nici deschisă, nici... E o chestie de critică, atâta tot. Și dacă aș fi încercat să adun lume și să pregătesc, știu eu, ce mișcări de protest în piața publică, aia e luptă și asta e... Așa să fac lucrurile, nu? Dar așa, stând în casă și rămânând în sertare, asta nu e o luptă propriu-zis, e așa un fel de... Așa toată lumea boscorodea, cum se zice. Adică chiar era anormal, de exemplu, la serviciu, dacă erau 3-4 oameni într-un birou, să spuneau bancuri, un pic de reacționarism, așa, adică un pic de să vorbești de rău pe șefi, pe Ceaușescu, pe asta, era normal, adică era o chestie acceptată de către toată lumea și probabil și la securitate se făceau bancurile astea, toți erau puțin sau mai mult contra și așa era normal. Dacă cineva era prea pe linie, așa, chiar în relațiile personale, atunci sigur ar fi dat de bănuit că e o chestie anormală.
Aveți acea fotografie experimentală, practic, un fel de body art. Este o serie de fotografii realizată cu un obiectiv fisheye, să spunem, un obiectiv foarte, foarte larg. Ce obiectiv e acela? Ce tehnologie are? Deci ce vă interesează, body art sau obiectivele? Da, de fapt erau puțin împreună lucrurile astea. Am înțeles că erau niște realizări speciale realizate de către dumneavoastră, e o informație corectă? Da, pentru că apucându-mă de fotografie am văzut și eu că există mai multe obiective și printre ele există și zoom. Și pentru că nu la început nu, în fine, e destul de greu să-mi amintesc așa pe etape, să văd cum am făcut lucrurile în mod treptat. Nu știu, în fine, mai mult, cum să zic, inventez și eu acum. Probabil că văzând că un obiectiv, să-ți cumperi un obiectiv costă destul de mult, pur și simplu am demontat un obiectiv. Aveam niște obiective foarte simple, se chema domiplan, din 3 componente. Dacă schimbam pozițiile sau eliminam unul din aceste componente, obțineam un superangular care uneori nu acoperea toată suprafața filmului și lăsa așa un cerc împrejur, în fine. Și nu era foarte clar obiectivul, normal, dar era altceva. Și am făcut tot felul de combinații, și pe urmă cu lentile de ochelari, am făcut și un zoom cu niște burdufe și punând niște lentile din asta medicale cu dioptrii foarte multe, minus 20, de exemplu. Aveam 2 minus 20 și 2 plus 20 sau plus 10, nu mai știu, la mijloc. Și o cremalieră pe care se mișcau burdufurile cu lentile. Prea șarf nu era. Și dar ținea loc de zoom un timp. Pe urmă, cred că am găsit un flectogon în oraș. Și exista obiective care pot fi cumpărate la consignație. Scumpe, dar în fine, mai trecuse timp, mai câștigasem niște bani. Asta e cu obiectivele. Și există o legătură așa între body art și fotografie, pentru că singurul meu partener, ca public, așa, sau ca, știu,
Era aparatul cu trepiedul, cu mecanica lui. O secundă, scuze. Cristi, am mâncat? Trebuie să fac. S-a umplut cardul. S-a umplut cardul. Avem un rău. Desface laptopul și descarcă pe ăsta în timp ce trec cu el. Fac Vreți să aprindem lumina? O mai lăsăm un pic așa, ca să semene, că încă mai pot să mai trag. Și după aia, dacă e cazul, aprindem. Da. Eu mi-am dat o întâlnire, m-am uitat la ceas. Stăm exact cât puteți. Cum? Stăm exact cât puteți să stăm. Că nu mai puteți, îmi spuneți și întrerup eu. Că se zice, mai stăm un sfert de ceas. Ați înghețat, nu? Nu e vorba de asta, e destul de dificilă camera, că nu are suport de umăr și atunci ținând doar așa, Da. e un pic complicat. Foarte bine. Îi dau drumul. Să stăm numai în partea asta să nu băgăm pe Cristi în cadru până descarcă el acolo. Ok, revenind la Badia, legătura între detaliile tehnice, anume obiectivul acela special, și mesajul în sine al fotografiei, adică de ce obiectivul acela, de ce Badia și de ce autoportret. Mi s-a pus de nenumărate ori întrebarea asta și am și răspuns la ea, dar eu n-am totuși un răspuns la întrebare. Așa a fost să fie. Mulți au spus că acel efect al acelui obiectiv foarte, foarte larg, acel grand angular, duce mai degrabă spre o zonă de supraveghere, spre iarăși o atitudine împotriva regimului ce supraveghea. Nu poate fi. Asta e o chestie silită, teorie așa silită cu regimul politic, cu nu știu ce. Nu știu dacă are vreo legătură body art-ul cu regimul politic. Mie nu mi se pare. Mă rog, nu pot să-i împiedic pe criticii de artă să spună ce vor ei. Dar așa că mai scapă câte un gest, câte o glumă la adresa regimului. Nu știu dacă e body art, dar nu știu, era și epoca. Body art-ul a apărut prin anii 60, așa, s-a extins, că el a apărut prin acționismul în anii 50, e altceva, în fine. Un anumit histrionism l-au avut artiștii din totdeauna și pe vremea lui Caravaggio și în fine, atelierele artiștilor erau probabil cunoscute că artiștii sunt puțin nebuni și că fac tot felul de nebunii în atelierele lor. Ei, ucenicii, mă rog. Îmi spuneați de o legătură cu aparatul de fotografiat ceva mai devreme. Și legătura era asta, că într-un fel cei din străinătate care
făceau asta într-un cadru instituțional, cu public, cu... Asta aveau, să zicem, niște lucruri care au intrat foarte clar în regulile genului. Aici era o experiență care o făceam în atelierul meu, în camera mea, că nu aveam atelier, în camera mea și eram singur cu aparatul de fotografiat. Și pe de o parte trebuia să mă gândesc la mișcările lui, trebuia să întind mâna spre aparat, trebuia să am furtuni sau alte mijloace de transmitere a declanșării aparatului. Sau, în cazul filmării, trebuia să plimb camera și atunci așa s-a făcut o legătură între mine și asta. Pe de o parte umblam la lentilele aparatului, era o chestie comună de anatomie, de umblat în corpul aparatului. Devenise și el așa, un body. Apropo de situații riscante pe vremea lui Ceaușescu, ați fotografiat și ați filmat șantierul Casei Poporului, imediat după cutremurul, în 1977, sunt o altă serie de filmări, au reprezentat acesta în pericol. Știu că fotografierea și filmatul erau absolut interzise, de exemplu, în cazul Casei Poporului, în cazul acelui șantier de acolo. Stați că nu înțeleg. Ce cu Casa Poporului? Există niște fotografii pe care le-ați făcut, dacă nu greșesc eu, în timpul construcției, nu în timpul... Avem atelierul pe cheiul Dâmboviței, în strada Elieradu, lângă primărie. Și eram martor când veneam în București, pentru că eu de fapt lucram în restaurare și eram plecat din București, dar când veneam în București aveam atelierul și vedeam tot ce se întâmplă acolo pe șantier. Și în general urmăream tot ce mișcă, tot ce e eveniment. Am înțeles că și acest lucru a dus la ceva. Ați făcut câteva opere de artă din tabla acoperișilor caselor demolate din zonă? După Revoluție. Da. Înainte de Revoluție n-am făcut decât o cruce pe tablă, pentru că așa se fac. În anumite zone se pictează cruci pe tablă. În ce s-a transformat acea tablă după Revoluție? Poftim? În ce s-a transformat acea tablă după Revoluție? Care, cu crucea? Nu, tabla aceea pe care ați luat-o de... Mai am încă în pod. S-au transformat în multe. În câini, cu mai mulți câini am făcut câteva personaje. Unele în rond bos, altele așa un fel de bazoreliefuri pictate. Nu asta s-a transformat. Mare parte le-am expus prin anii 90, 92, 95. Apoi m-am abandonat. Am pasat chestia asta altora.
Cum s-a transformat viața după Revoluție? Poftim? Cum s-a transformat viața artistică după Revoluție? Există o diferență? Da. Într-un fel, artiștii erau poate cei mai bine pregătiți pentru schimbarea asta, pentru că ei, având o muncă individuală, au putut să treacă ușor la o chestie de inițiativă, de liber profesionist. Din păcate, lumea curatorilor, lumea cumpărătorilor de artă a avut fluctuații din cauza evenimentelor politice din România. În 1990 au venit destul de mulți, au organizat multe lucruri. După mineriade au dispărut complet. Pe urmă a venit Fundația Soros, a mai impulsionat puțin lucrurile, s-au făcut acele dosare de artiști cu documentație foarte bogată și foarte bună și niște arhive foarte bune, așa cum trebuiau făcute și cum puteau fi pe urmă folosite. Cine venea și se interesa ce artiști sunt, mergea direct la aceste arhive. Nici asta n-a ținut mult. Și am trecut, cum să zic, din dezamăgire în dezamăgire. Și abia dacă se mișca puțin, pe urmă, iar dispărea mișcarea asta. Abia în 2003-2004, așa, probabil când s-a deschis și Muzeul de Artă Contemporană, când a intrat România în Uniunea Europeană, abia atunci, în sfârșit, s-a creat așa o legătură mai strânsă cu Occidentul și cu oamenii interesați de artă. Și au început galerii, să se formeze galerii. Asta foarte, foarte târziu, acum 5 ani, să zic. Deci după circa 15 ani de bătut pasul pe loc. Puteți trăi din artă? Ok? Puteți trăi din artă? Puteți supraviețui din artă? Da, dar suntem foarte puțini care trăim din asta. Și la mine, să zic, o situație caragioasă, dar la 65 de ani să pot trăi din artă. Până acum n-am trăit din artă. Adică, așa, din când în când îmi completam venitul cu venit din artă. Nu trăiam din artă. Acum, da, pot să spun că trăiesc din artă. Rememorând toți anii ăștia, sunteți din nou fericiți? Cum? Rememorând toți anii ăștia, sunteți din nou fericiți? Un om fericit?
putea să nici nu se întâmple lucrul ăsta și tot fericit aș fi fost. Asta depinde de om. Nu succesele, nu lumea exterioară îl face pe cineva fericit. Așa e omul. Unul se bucură, altul găsește numai motive de supărare. Vă mulțumesc frumos. Vă mulțumesc frumos pentru... Terminăm pe fade out. Nu se mai vede nimica Da, în curând. da, este total. Ok, asta a fost. Bun. Vă mulțumesc foarte mult. Pentru puțin. Mie mi-a plăcut mare plăcere. Sper să... Nu. Vă fi plăcut și dumneavoastră? O fi? Sper să vă fi plăcut și dumneavoastră, să nu fi fost prea plictisitor. Nu sunt un ziarist de profesie. Pare rău că nu, că e așa de frig, da? Da, Ce să facem? va trebui să recuperez microfonul și microfonul. O fi? Va trebui să recuperez lavaliera și, Da, da, da. și să opresc, că a fost pornit tot timpul. Da, e în regulă.